Am ajuns în cel de-al 4-lea oraș ca mărime din sud-estul Europei, după Istanbul, București și Atena. Mai precis, suntem în Belgrad. Am ajuns ieri seară în capitala Serbiei și azi am pornit la drum. Întrucât e caniculă, am ales să vizităm ca prim obiectiv în Belgrad grădina botanică. Prețul de intrare este 400 de dinari. Grădina botanică din Belgrad se întinde pe o suprafață de aproape 5 hectare. Plantele sunt împărțite în grădina europeană și grădina japoneză. Suntem în partea japoneză a grădinii botanice din Belgrad. Dealsul este alimentat de un izvor natural aflat la 100 de metri sub pământ. Peștii frumoși, orientali. Grădina japoneză a fost deschisă la 18 mai 2004. Se întinde pe o suprafață de 22.000 de metri pătrați. Am vizitat această grădină botanică. După cum se vede, angajații se ocupă de ea în prezent. Un mic lac cu nuferi în care sunt și pești. Un singur nufer înflorit. Ba nu, sunt mai mulți. 3. Grădina botanică din Belgrad are și o seră ce se întinde pe o suprafață de 500 de metri pătrați. Piesele serei au fost fabricate la Dresda, Germania. Am vizitat grădina botanică din Belgrad. Nu e mare, dar e destul de interesantă. Primul spital al Belgradului. Așa se face comerțul pe stradă, la Belgrad. Da. Un fel de piață de vechituri, din câte îmi dau seama. Lumea chiar e interesată și cumpără, din câte am observat. Prețurile nu sunt chiar atât de mici aici la Belgrad și nici în Serbia. Și tocmai acesta cred că este principalul motiv pentru care se cumpără lucruri la mâna a doua. Ce am observat e că la terase sunt foarte mulți oameni în vârstă. Orașul devine din ce în ce mai animat și încep să fie din ce în ce mai multe terase. Și ne apropiem de unul din principalele obiective ale capitalei Serbiei, cetatea Belgradului. Cum trecem pe lângă grădina zoologică, vedem dacă o vom vizita. Intrarea în cetatea Belgradului este gratuită, dar aceasta este cel mai important obiectiv turistic de pe teritoriul Serbiei. Se estimează că 4 milioane de turiști vizitează anual această cetate.
contra cost se poate vizita, se poate parca în cetate. Vom intra pe poarta Leopold. Afară este foarte cald, dispozitivele electronice cedează, se supraîncălzesc. Sunt nevoit să schimb camera. Aceasta este turla Bisericii Ruzica din cetatea Belgrad. Un alt obiectiv pe care îl puteți vizita. Numele Belgrad este dat de către celți și înseamnă orașul alb. Pronunția în limba sârbă este Beograd. Belgradul este a treia localitate ca mărime de pe Dunăre după Viena și Budapest. Acest turn a fost construit între anii 1404-1427. Zanar Tower. Dar nu se poate vizita din câte, da? Cetatea este amplasată la confluența râului Sava cu Dunărea. Cetatea Belgradului a fost distrusă de 44 de ori și a fost implicată în 115 conflicte militare pe parcursul existenței sale. Aceasta este o piatră memorială în cinstea lui Iancu de Hunedoara, care a obținut o victorie răsunătoare în fața turcilor cu prilejul asediului din 1456. Ceea ce mi-a atras atenția a fost această coroană depusă de către Primăria Hunedoara și Muzeul Castelului Corvinului. După această bătălie cu turcii, Iancu de Hunedoara și victorios a decedat în urma unei boli căpătate în aceste locuri. Am stat-o pe geta la umbră și continui plimbarea prin această cetate a Belgradului. La cât este de cald, cred că nu va dura mult până se voi fi atenționat iar că aparatele se supraîncălzesc. O priveliște panoramică minunată. În depărtare este monumentul Pobednik sau Victor. Monumentul este construit pentru a comemora victoria Serbiei asupra Imperiului Otoman și Imperiului Austro-Ungar în timpul războiului balcanice și al primului război mondial. Are o înălțime de 14 metri și este una din cele mai vizitate atracții turistice din Belgrad. În interiorul cetății se află și Muzeul Militar, unde este prezentată tehnica militară sârbă.
Am vizitat muzeul militar. Intrarea a fost gratuită. Locuri de joacă pentru copii. Și dacă suntem în Serbia, terenuri de tenis. După ce am vizitat cetatea Belgrad, mergem pe cea mai cunoscută stradă pietonală și frecventată stradă pietonală din Belgrad, Kneaz Mihailova. Strada are o lungime de 1 kilometru. Este protejată prin legea sârbă. Pozele astea am mai văzut mai multe blocuri. Și a apărut și o formație. Formația se duce și cântă pe la mese. Mă rog, e un mod de a face bani, bănuiesc. Ne-am abătut puțin de la strada principală. Asta este catedrala din Belgrad. Ce zi e astăzi? Joi. În fața catedralei este sediul Patriarhiei Bisericii Sârbe. După ce am vizitat catedrala patriarhală din Belgrad, ne reîntoarcem pe strada Kneaz Mihailova, sediul Băncii Naționale a Serbiei. Observ că sunt turiști în grupuri organizate. Nu pot spune că ai vizitat Belgradul dacă nu ai trecut și pe această stradă. Uite, casele de pe strada Kneaz Mihailova sunt din anii 1870 și nimeni nu are voie să facă vreo modificare sau să construiască alte case noi lângă acestea. Se pare că strada exista și în antichitate, fiind una din principalele căi de acces la orașul roman Singiduna. Formația a luat o pauză de hidratare. Am observat că au o metodă insistentă ca unul din membrii formației să se ducă să ceară bani turiștilor. Nu știu dacă vor avea șanse să cânte prea mult, pentru că fanfara se plimbă pe această stradă. Și un loc al artiștilor. Schimbăm puțin și registrul muzical. Avem Centrul Cultural din Belgrad.
și am ajuns în Piața Republicii din Belgrad. Un loc frecventat de asemenea de turiști. Înserat, ne pregătim să ne retragem spre cameră.